Salut, Vlad! Ion Gavrilă Ogoranu. Spune ceva numele ăsta? Probabil că nu. Însă eu cred că ar trebui să spună și ar trebui ca toți tinerii să știe cine a fost omul acesta. E foarte greu să-i cuprins personalitatea în câteva cuvinte, însă eu voi încerca. Apoi o voi lăsa pe doamna Ana Blandiana, pe care am surprins-o într-o filmare la Memorial Sighet în 2009, să povestească despre dumnealui. Patriot, partizan, anticomunist, supraviețuitor, cel mai căutat partizan de securitate în Munt și în Transilvania în general timp de 30 de ani, condamnat la moarte. Singurul partizan de grupul Carpatin Făgărășan care a reușit să scape securității timp de 30 de ani. Dar de asemenea a fost și prieten adevărat, fiu devotat, blând și bun la suflet, foarte inteligent, înțelept. Porecla sa încă din tinerețe era moșul. Eu nu l-am cunoscut și îmi pare rău, dar simt că cumva îl cunosc în atâtea alte feluri. Ion Gavrilă Ogoranu a fost întrebat de ce el și frații lui din grupul Carpatin Făgărășan, unul dintre cele mai puternice grupuri de rezistență în perioada 1948-1955, nu sunt trecuți în cărțile de istorie. Și a răspuns așa: nu suntem prezenți pentru că, într-un fel, ar trebui să apară și cei care au fost împotriva noastră. Dar când găsesc nume de ofițeri de securitate în dosar și mai văd și prin ziare nume de oameni politici și magnați ai economiei românești, atunci mă întreb, dar oare cum i-ar sta să primesc o decorație, eventual chiar de la unii care m-au urmărit în decursul timpului? Și este păcat, pentru că statul nostru cheltuiește valută multă ca să facă lobby în străinătate. Pe câtă vreme sângele și moartea acestor rezistenți ar fi o dovadă a demnității și a caracterului poporului nostru. Ar fi acele bunuri cu care am putea ieși și noi în lume, alături de Revoluția Maghiară, alături de Solidaritatea Poloneză, alături de cele două răscoale germane. Dar nevrând, rămân toate cum sunt. De fapt, nu este pentru prima dată când nu ne folosim ceea ce avem noi bun în istoria noastră. La întrebarea din public, cum a trăit 30 de ani cu condamnare la moarte, a răspuns: nu mi-a fost frică? Să știți că la moarte nu am fost condamnat numai eu. Condamnați la moarte sunteți și dumneavoastră, care sunteți aici, cei tineri, care nu vă temeți de moarte. Sunteți condamnați. Nu știți când veți muri, dar condamnarea o aveți. Aș putea să dau un exemplu. Pe doctorul Alexandru Dejeu din Munții Apuseni, care atunci când era dus la execuție l-a întrebat un ofițer: nu ți-e milă că te duci acum să fii ucis și ești atât de tânăr? I-a răspuns: peste 50 de ani nu o să se mai știe care este mormântul meu și care este mormântul dumitale. Deci să știți că omul se învață cu de toate și mai este vorba că nu da, Doamne, omului cât poate să ducă. Iar acum să o lăsăm pe doamna Ana Blandiana, care l-a invitat la Sighet, să ne spună părerea despre Ion Gavrilă Ogoranu. O figură ieșită din comun este Ion Gavrilă Ogoranu, care a trăit până la trecut, mi se pare, și care n-a fost arestat și a stat ascuns între 55 și 76, 21 de ani. 21 de ani a stat ascuns
E adevărat că la o femeie, deci cineva care l-a deveni soție. care a avut puterea să, totuși mi se pare ceva incredibil, 21 de ani, adică ieșea din casă numai noaptea, numai părerea mea e că trebuie să fie existat și un fel de solidaritate a vecinilor, că e imposibil să... Dar în orice caz rămâne în picioare că în 76 s-a dus singur și s-a predat, pentru că între timp legile se schimbaseră, încât a fost mai simplu, deci ieșise de total, adică, deci n-a mai pățit nimic și până când a murit anul trecut, sau cam acum un an jumate, era o figură absolut extraordinară. Cu adevărat extraordinară, ca o personalitate și ca inteligență și pe care, tocmai pentru că era un om atât de inteligent și puternic, și l-am întrebat, domnul Gavrilă, dar totuși, ce vă imaginați? Adică, deci, toată Europa de Est era ocupată de trupe sovietice. Avuseseră loc iarna, știați iarna, nu? Deci se înțeleseseră cu americanii să... Ce credeați voi? Adică luptați împotriva? Nu, nicio clipă nu ne-am gândit că am putea să învingem. Și atunci de ce puneați viața? Ca să dovedim că mai există în România oameni liberi, ceea ce mi s-a părut în mine și acum mi s-a părut ceva incredibil să îți pui viața pe o idee atât de teoretică. Dar, deși când mă gândesc bine, ideile teoretice sunt mai puternice decât cele practice. Mă uit acum la meeting-urile sindicale pentru salarii, pentru ce nu reușesc să strângă mai mult de câteva mii. Da? Și în anii 90, când făceam meeting-urile alianței civice, care erau pe idei absolut teoretice, pentru statut de drept, pentru, mă rog, despre Revoluție, erau sute de mii. Adică au existat meeting-uri în care au fost peste 400.000 de persoane, ceea ce acum este de neînchipuit. Deci ideile teoretice, nu știu, pot să facă mai mult la o anumită categorie de oameni. Suntem la Radio România Dezinformări. Cum vă place această excursie? La dispoziția noastră. Nu refuz niciodată un interviu. Nu prea avem întrebări, dar ne bazăm pe spontaneitate de cele mai multe. Eu mă bazez pe spontanitatea lui, fiindcă eu nu sunt spontan. Așa. Cât de mult v-a plăcut dumneavoastră această școală de vară, din ediția din acest an? Mult. A fost printre cele bune. Da? Printre cele mai bune față de celelalte? Nu știu Dar dacă ar fi fost rea, ne-ați fi spus adevărul? Dacă cea mai bună, uite, domnul profesor a mai fost și da, am senzația că a fost mai bună decât cea de anul trecut. Ca, cum să spun, conferențiarii. Da, nu știu, adevărul e că e foarte greu de spus. Vorba e că a fost bună. Și un mesaj direct, scurt, la obiect pentru tinerii din ziua de astăzi în legătură cu trecutul. Scurt și la obiect. Nu în legătură cu trecutul, în legătură cu viitor. Da, ei sunt viitor, aveți dreptate. Să încerce să gândească cu capul lor și să nu se lase, Deci, eu sunt convinsă că operația de spălare a creierului făcută de televiziunile comerciale și necomerciale, mă rog, de toată vulgaritatea asta a mass media este mult mai eficace și mai periculoasă decât fosta spălare a creierului, că la aia îi se opunea rezistență, adică până la urmă tot erau spălați majoritatea, dar contracăr, în timp ce aici cooperează victimele. Și totul mi se pare de o gravitate extremă, deci singurul lucru pe care l-aș cere tuturor este să încerce să gândească totul cu capul lor și să nu se lase manipulați de la reclame până la mesajele politice, toate sunt interesate, adică nu... Toate au un sens care este în interesul personal al cuiva, nici măcar interes de partid nu mai există, ca să nu mai vorbim de interes național. Că vorbeam de cenzură, îmi plăcea cum zicea Agopian, că domnul Vrean Ceaușescu
când exista cenzura, aveam certitudinea că ne citește cineva. Acum nu mai e. Mulțumim pentru Mulțumim. amabilitate. Creșteți mari! Hai să vedem grupul.